Bun găsit, dragii mei! Astăzi vom pregăti un cadou deosebit pentru sărbători sau ocazii speciale. Pentru această rețetă avem nevoie de următoarele ingrediente: 400 de ml de lapte călduț, aproximativ 1 kg de făină cu 11% proteină, 100 de grame de iaurt natural cu 11% grăsime, 3 ouă de mărime medie, 25 de grame de drojdie proaspătă sau 8 grame de drojdie uscată, 2 lingurițe de sare, 3 linguri de zahăr și 80 de ml de ulei vegetal. În plus, mai avem nevoie de 2 gălbenușuri plus câteva linguri de lapte pentru a unge pâinica și aproximativ 100 de grame de unt pentru a unge foile. La această rețetă am folosit o tavă cu diametru de 34 cm. Tot la această rețetă mai avem nevoie și de 2 sticle de vin, una dintre ele trebuie să fie goală. Pentru început vom cerne făina, nu doar pentru impurități, ci și pentru a fi mai aerată. În felul acesta vom obține o pâinică mult mai pufoasă. Următorul pas este să activăm drojdia. Punem într-un castronel drojdia proaspătă sau 8 grame de drojdie uscată, adăugăm o linguriță de zahăr, care are rolul să ajute la activarea drojdiei, adăugăm 2-3 linguri de lapte călduț și 2 linguri de făină și amestecăm bine. Aveți grijă ca laptele să nu fie fierbinte, pentru că va omorî drojdia și nu va mai crește pâinica. După omogenizare, lăsăm 10 minute la odihnă pentru activarea drojdiei. După 10 minute, drojdia este activă, așa trebuie să arate, să fie plină de bășicuțe. Facem o gropiță în grămăjoara de făină și adăugăm maiaua. Peste laptele călduț adăugăm zahărul rămas. Amestecăm cu o lingură până se dizolvă zahărul și îl adăugăm peste făină. Tot acum vom adăuga și iaurtul, care trebuie să fie la temperatura camerei. Ouăle le vom bate puțin cu o furculiță și le adăugăm și pe ele. Sarea o vom pune pe margine ca să nu intre în contact direct cu drojdia, pentru că îi va încetini fermentarea. Un alt lucru foarte important este ca toate ingredientele solide să fie la temperatura camerei. Amestecăm încet cu lingura, apoi cu mâna, până la încorporarea tuturor ingredientelor. Cantitatea de făină întotdeauna diferă în funcție de cât este de uscată și de marca pe care o folosim. Dacă aluatul este foarte apos, mai adăugăm puțină făină, iar dacă aluatul este foarte vârtos, mai adăugăm puțin lapte călduț. După ce amestecăm ingredientele, începem să frământăm. Ungem masa de lucru cu puțin ulei și transferăm aluatul pe ea. Adăugăm uleiul puțin câte puțin și continuăm să frământăm până când vom obține un aluat neted și nelipicios, aproximativ 15 minute. După ce am încorporat tot uleiul și am obținut un aluat elastic și nelipicios, îl vom transfera într-un bol uns cu puțin ulei. Acoperim cu folie alimentară și lăsăm aluatul la dospit până își va dubla volumul, aproximativ 40 de minute. După ce și-a dublat volumul, îl răsturnăm pe masa de lucru pudrată cu puțină făină și îl frământăm puțin. Din cantitatea totală de aluat, vom lua 3 bucăți de aluat de mărimea unei portocale.
Cantitatea de aluat rămasă o punem înapoi în bol și o acoperim cu folie alimentară ca să nu se usuce. Din cele 3 bucăți de aluat vom forma 3 mingiuțe. 2 dintre ele le vom da deoparte și le acoperim cu folie alimentară. Din prima mingiuță vom forma baza pâinicii. Pudrăm masa de lucru cu puțină făină și întindem mingiuța într-un cerc rotund, aproximativ cât diametrul tăvii în care vom coace pâinica. După ce am întins-o suficient, o așezăm la baza tăvii și o acoperim cu un șervet ca să nu se usuce. Din cele 2 mingiuțe rămase, vom pregăti această împletitură. Pudrăm masa de lucru cu puțină făină și întindem cea de-a doua mingiuță într-un cerc cu diametru de aproximativ 30 de centimetri. După ce am întins-o suficient, ungem foaia cu unt la temperatura camerei și formăm un rulou. Dăm ruloul deoparte și continuăm cu cea de-a treia mingiuță. Pudrăm masa de lucru cu puțină făină și întindem cea de-a treia minge, la fel ca pe cea de dinainte. Tăiem mărginile cercului și formăm un dreptunghi pe care vom trasa linii de aproximativ 1 cm lățime. Mărginile le vom rezerva pentru împletiturile pe care le vom așeza pe sticlă. Pudrăm aluatul cu puțină făină și începem să împletim. Continuăm în acest mod și mai facem încă 2 rânduri de împletituri. După ce formăm împletitura, o întindem puțin și o întoarcem pe partea cealaltă. Ungem ruloul cu unt și așezăm împletitura pe el. Tăiem mărginile împletiturii și o lipim de rulou. Așezăm împletitura pe marginea tăvii și o acoperim cu un șervet curat ca să nu se usuce. În continuare, vom pregăti aceste fundițe așezate pe margine. Rupem din aluatul rămas 4 bucăți și formăm 4 mingiuțe de aproximativ 125 grame fiecare. Pudrăm masa de lucru cu puțină făină și întindem fiecare mingiuță în parte într-un cerc de aproximativ 20 de cm diametru. Ungem foile cu unt și le așezăm una peste alta.
Așezăm și ultima foaie, pe aceasta nu o vom unge cu unt și apăsăm încet cu palmele pentru a le lipi. Tăiem în 8 părți egale cu ajutorul unui tăietor pentru pizza. Pe fiecare triunghi în parte voi face o tăietură de 3 cm jumătate cu ajutorul unui șpaclu. Trecem vârful triunghiului pe dedesubt prin deschizătura formată și unim cele două capete pe dedesubt. Formăm și celelalte fundițe în același mod. Rupem din aluat două bucățele și formăm două mingiuțe de mărimea mingiilor de golf. Așezăm mingiuțele în tavă, la fel ca în imagine, și lăsăm între ele o distanță de aproximativ 5 cm. Punem prima fundiță în tavă, sprijinită pe mingiuță. Continuăm în acest mod și așezăm și celelalte fundițe pe o parte și pe alta a tăvii. Ultima bucată de aluat o vom împărți în 6 părți egale și vom forma 6 mingi. Fiecare mingiuță în parte o vom întinde în ovale de aproximativ 20 de cm lungime. După ce întindem toate foile, 3 le vom da deoparte, iar celelalte 3 le vom unge cu unt și le vom așeza una peste alta. Așezăm și cea de-a treia foaie, pe aceasta nu vom unge cu unt și tăiem șnurulețe de aproximativ 1 cm până la jumătatea foii. După ce am format șnurulețe și în partea opusă, vom face o împletitură cu ele. Luăm un șnur din dreapta și îl ducem la jumătate. Apoi vom lua un șnur din stânga și îl suprapunem cu cel din partea opusă. Continuăm în acest mod până când vom forma o împletitură. Formăm din cele 3 foi rămase o împletitură la fel ca și aceasta. Așezăm împletiturile în tavă pe lângă fundițe, iar la jumătatea lor vom pune sticla pe care am tapetat-o cu hârtie de copt după ce am uns-o bine cu unt. Din aluatul rămas vom întinde o foaie subțire pe care o vom tăia în fâșiuțe de aproximativ 1 cm lățime. Pudrăm cu puțină făină și formăm împletituri de 3 șnururi. Una dintre împletituri o vom tăia pe jumătate și o așezăm pe ultimile fundițe.
Ungem sticla cu unt și așezăm împletiturile pe ea. Batem gălbenușurile cu puțin lapte și ungem pâinica foarte bine. Coacem pâinica la cuptorul preîncălzit la 180 de grade pe treapta sus și jos pentru aproximativ 45 de minute sau până când s-a rumenit frumos. După aproximativ 45 de minute, pâinica este gata, s-a rumenit foarte frumos. Facem un sirop dintr-o linguriță de zahăr și puțină apă și ungem pâinica cu el pentru a-i da puțin luciu. După 10 minute, desprindem împletiturile și scoatem sticla cu grijă. Scoatem pâinica din tavă și o lăsăm să se răcească complet pe un grătar. Când s-a răcit complet, punem sticla de vin și o putem face cadou prietenilor dragi. Haideți să vedem și cum arată în interior. După cum vedeți, este foarte, foarte pufoasă și am parfumat toată casa. Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi. Scrieți-mi în comentarii dacă v-a plăcut. Dacă vă plac rețetele mele, nu uitați să vă abonați gratis la canalul meu de YouTube și să activați clopoțelul. Astfel vă va anunța de câte ori urc o rețetă nouă. Vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine, vă doresc multă sănătate și vă aștept cu drag și la următoarele rețete. La revedere!